la drum! Bineînțeles că a venit momentul să vedem unde mergem. Mergem în Irlanda. 2024 Hip Hop International a început. Noua ediție și prima ediție din acest an pentru mine este în Irlanda. De-abia aștept să văd ce face comunitatea de acolo și ce nivel au, pentru că sunt sigur că va arăta într-un mare fel, pentru că știu că Andreas e de câțiva ani buni acolo head judge. El va fi și head judge din România, dar în același timp sunt sigur că nivelul este unul bun, pentru că știu calitatea lui de jurat și în același timp de head judge. Nu pot să crezi, sunt în avion și este o mizerie de nu se mai poate. N-a fost timp să se facă curat nimic. Deci e o nebunie totală. Cum se poate, frate, așa ceva? Frig rău în Irlanda, 6 grade. Man, am înghețat. Deja mi-e dor de draga mea soție, pe care am lăsat-o acasă împreună cu țițitul copilul nostru, care urmează să vină acum aproape în martie. Și ghiciți ce? O să începem să facem gender review. Am zis bine, oare? Nu știu că nu e aici ca să pot să mă corecteze, dar m-am ciudat așa să plec fără ea. Mai ales acum în perioada asta când știu că trebuie să vină copilul și sunt așa cu jumătate de inimă, că dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva cu ea, dacă ceva nu e regulă, dacă și iar dacă. Sper ca totul să fie bine, pentru că ultima oară când am fost la ginecolog a spus că totul e în regulă și cu copilul și cu ea și sunt bucuros, adică am plecat puțin liniștit, dar nu sunt 100% atât timp când nu sunt eu acolo. Mă pregătesc ca să merg la hotel, este aproape 1 noaptea, sunt obosit. Că nu prea am dormit nici azi noapte, dar să vedem, că mă întâlnesc cu Frank din Spania și cu fetele ca să ne ducă la hotel. Frank da Costa! Am ajuns. Ne plecem la hotel, stau cu Frank, o să învăț spaniolă, nu că n-aș ști de la soția mea, I'm gonna learn Spanish, not like I don't know from my wife, but I understand a little bit. No? Hello, hello. Frank, ¿cómo estás, amigo? Muy bien, todo bien. Todo bien. Let's go. ¿Dónde? ¿Dónde? Because then I can set the first ones. Because we're 10, so that will be 2 tracks. Yeah. We go on 3 music. So. Deci am primit badge-ul de jurat, așa că ne pregătim să mergem la jurizare. Sunt cu colegul meu de cameră, Frank. I'm saying a lot of bullshit about you right now in Romania. Yeah, you don't understand nothing, no? Perfect, now I can say. Frank is like... Oh shit, it was in English. Da. Am primit și 2 tricouri, după cum vedeți, unul roșu, unul albastru. Pentru mâine am să port asta, cred că o să-l port pe cel, dar ce mărime sunt? XXL, perfect, deci a știut. E bine, nu mai sunt atât de gras, dar pentru că soția mea a luat burtica. Mi-e dor de soția mea, mi-e dor de țițițitul și vreau ca să merg acasă. Dar mai stați să facem și puțină treabă.
pentru că de asta suntem jurați, ca să facem treabă. Așa că, în altă ordine de idei, mi-e dor de soția mea, mi-e dor de țițițitul, de-abia aștept să ajung acasă, să-i văd, parcă lipsesc de o viață de lângă ei. Mi-e dor de voi. Mai beau o gură de cafea, sper să nu mă ia după asta burta pe acolo, pe la masa de jurizare, că lăsăm. Am mai pățit odată așa. Jurizam, cred că în Olanda. Da, și am băut cafea, n-am putut să mă duc deloc la toaletă și m-a luat la masa de jurizare. Fai, viața mea, prin ce am trecut, am transpirat tot, n-am mai putut. Deci am stat acolo o grămadă de ore ca să fac asta. Până să reușesc să mă duc la toaletă. Hey Judge, London girl, Wolf from London, and UK girl, UK girl? UK. Oh, you. and Dracula. Joel, ¿cómo estás? Yeah. Ça va, ça va? Ça va? Ça va? Bien, bien. Yeah. Hai să mergem la taxi. It's Oxmo Pocket. Yes, Yeah, the it's last very one. cool. It's good on, on the mic. Here, the hero. Plus, it's not expensive. It's like 500 euros, but he's deserving 100% in everything. He's recording like 4K, 120 frames, like slow motion for real, and at the same time it's good because it's very fast. Okay. And have Yeah, a good it's fast. stabilization and Yeah, everything. Before, I have Oxmo DJI Plus. Plus for, But no. it's so long to comment dire? To open the camera. It's, No. it's so long. This is so fast. one? It's perfect. It's so easy and you can travel very fast. Mergem la masa de jurizare să facem check-in-ul propriu-zis la tot ceea ce ține de foi, de jurizare. Sunt skills 4 azi în Irlanda pentru prima oară și am auzit o grămadă de lucruri frumoase despre DJ, am auzit o grămadă de lucruri frumoase despre evenimentul de aici, pentru că se vrea se ridica la un nivel înalt. Representing the UK.